Dă-i o frunză la porc. Îi mai dai? Îi mai dai o frunză la porc. Uite că-ți dă tati. Hainele? Da, hainele trebuie să le pun la loc. Nu dai frunza la porcul. Adu. Baba! Ce are acolo? Are și morcov? Baba! Tamara, uite, mai dă-i o frunză. Miroase frunza, prima dată hipadeu. Miroase-o. Am mirosit tot de la distanță. Cum miroși tu frunza? Cum ce eu ia înapoi? Așa. Buf. Baba! Ce de acolo? Are și morcov Da. sau? Iai! Tamara, haide la porcul. Tamara, hai aici. Am dat cubul. Păi ia acum de acolo. Dă-i la porcul, Tamara. Hai, miroase frunza. Cum miroși tu frunza asta? Ia miroase frunza. Arată la mama ce dai la porcul. Îi arăți frunza când dai la porcul? Arată la mama. Da, ce să mai arate? Arată la mama ce ai găsit. Du-te, arată la mama ce ai găsit. Hai. Elefantul. Așa ca de frunza. Papa! Papa la porcul. Așa face aparatul. Vrei să ajungi la aparat? Să-l butonezi? Îl mai hrănești pe porc? Cu ce îl mai hrănești? Dințișor cu un cub. Mai vrei să-i dai? Mai vrei să-i dai? Hai să mai dau frunza. Poftim. Mulțumesc, cum zici? Și la elefant îi dai să pape? Îi dai și la elefant? Unde a căzut elefantul? Unde e elefantul? Îi dai și lui papa? Iai! Ce bun e. Încă unul? Da, iubita mea. Ce să fac eu? Mami! Da, draga mea. Mama! Ce să fac eu? Eu să-ți dau o frunză de acolo? Să treacă tati la filmat?
Buf. Daie. Seamănă cu Daia? Daie. Unde-i Daia? Mama. Mami, mami. Eu să-ți dau frunză de acolo. Trebuia să-mi dai mie o frunză. Să nu mai duc până acolo. Să vin eu? Da, hai. Te ia mami o frunză. Pucu. Poftim. Pucu. Îi dai elefantul la porc. Tamara. Tamara. Poftim. Are morcov acolo, Bobo. Da. Și aici ce are aici, Tamara? Ce are aici? Apa? Da, acolo bea el apă. Îi spui să bea apă, să se hidrateze, să fie sănătos, să aibă o blăniță lucioasă. Da. Apa. Dar pe bluza ta ce? Ce-i pe bluză? Ce ai tu pe bluză, Tamara? Ce ai pe bluză? Aici. M-a descoperit jucăria. Vrei să-i dai așa apă? Dar bea singur apă, Tamara, lasă-l, că se descurcă el. Băiat mare. Tamara, zi unde-i batonul lui porcu. Ia vezi unde-i batonul lui porcu. Batonul lui porc. Aia, apa. Dar unde-i batonul? Ia vezi, care-i Cum îmi batonul? place, îmi place Bilu. Care-i batonul? Ăla-i porcul și batonul pe care îl mănâncă porcul. Uite, aici e batonul. Îi spunem pa la porc. Hai să-i spunem tai-tai, pa. Să lăsăm să pape. Da. Acum îi place jucăria. Bobo, să pape și Bobo. Și tu ai păpat, Bobo. Hai să te punem pe cântar să vedem dacă ești mai grav decât porcul.